Unilateralitatea colocviilor desolidarizează conștientizitatea energeticienilor care manifestă o imperturbabilitate indescriptibilă în locul nabucodonosoriei nereproșabilități. Când am zis că am zis cum zice, că tu zici că am zis cum zice, nici n-am zis că am zis că o zice, dar tu zici că am zis cum zice. Gândindu-mă că te gândești că mă gândesc la tine, gândește-te că mă gândesc că te gândești la mine. Spre sfânta sa soră Suzana se suie, spășită din suflet suspinul se spuie și în susul sarcastic suspinul șoptește și odată pe scară sfârșită s-oprește. Bara dimetilaminoază, benzin sulfonic, 14 plitocitori într-o plitocitorică mică. Prin prejur plimbările prin ploaie, prilejuiesc plăceri proprietarilor provinciali. Papcarul păpcărește papucii păpcăreții, păpcăreasa nu poate păpcări papucii papcarul. Un caricaturist care caricaturizează caricaturi, caricaturist ce nu poate caricaturiza caricatura sa. O coropușniță și un coropușnițoi se coropușnițeau la noi pe gunoi. Nu coropușnița pe coropușnițoi, ci coropușnițoiul coropușnița pe coropușniță. Până când a cărămidit cărmidarul pe cărmidăriță, a cărămidit cărmidărița pe cărmidar. Bălubreaz, bârlobreaz, lesnea zice bălubreaz, dar mai lesnea dezbârlobrezi bârlobrezitura din boi bârlobrezenilor. Am o prepeliță pestriță cu 14 pui de prepeliță pestrițe, mai pestriță prepelița pestriță decât cei 14 pui de prepeliță pestriți. O găină porumbacă în porumbar s-a urcat, în porumbar porumbacă tot porumbul a mâncat. Arhiepiscopul din Constantinopol a încercat să se dezarhiepisconistantinopolizeze. 6 călăuze încearcă să acuze 5 femei lehuze că ar fi farfuze. Spunem, cine sosește pe șosea? Pe șosea sosește un saț cu un sac și 6 saci cu 6 saci. Cum? Pe șosea sosește un saț cu un sac și 6 saci cu 6 saci? Da, pe șosea sosește un saț cu un sac și 6 saci cu 6 saci. Aha, deci dacă pe șosea sosește un saț cu un sac și 6 saci cu 6 saci, deci vor fi 7 saci cu 7 saci. Prin prejur plimbările prin ploaie prilejuiesc plăceri proprietarul provincial. Țânțarul soț însoțit soată, țâțâind sancționat începând nesățios. Știu că știi că știu că știu că, dar mai știu că știu că ai pește și că știu că se mănâncă și că știu că se prăjește. Sigitibum alabim bum bam strigăt și repanezul în căutarea baldibuzului omorât de un cris cras într-o strie abracadabrant pentru că nu a vrut să-l omoare pe Hipocate, elefantul cantrosul, ascuns după un camilo la bilo la balascop, deoarece mâncase citoperazina și se brohănise cu bucăteile în drământău. Armura rămie asprului Atrid Agamemnon, atârnat asupra altarului Atic, atrăgea așadar atenția armatorilor anatolieni, amici ai anticilor armate arhaice, așteptând atenuarea ațățărilor anarhice ale asprului Ahile. Luni, la lumina lumânării luminată de luna prin luminator, i-a luminat o luminiță în lumina ochilor. Până când a cărămidărit cărămidărița pe cărămidară, cărămidărit cărămidarul pe cărămidăriță, cum ar fi vrut cărămidarul să cărămidărească pe cărămidăriță. Un cocostâr s-a dus la decocostârcărie, unde se decocostârcăreau și alți cocostârci nedecocostârcăriți, ca să se decocostârcărească de cocostârcăria lui. Cei ce cerea Cilibru Cicero, gemând genilor degenerate, n-au acceptat-o Cezar și ceata ingenioșilor cetățeni certați cu cerințele cercurilor centrale. Stânca, stânca, stan, ca Sașa Stan. Un sas cu glas de bas, cam gras și ras pe nas, stă la taipaz de un ceas la parastas despre un extras din pancreas. Eu popoala popii, popa pup, popoala mea. O merliță fuflendiță, fuflendi, fuflendăriță nu poate să fuflendească, fuflendi, fuflendărească pe merloiu, fuflendoiu, fuflendi, fuflendăroiu. Dar merloiu, fuflendoiu, fuflendi, fuflendăroiu poate ca să fuflendească, fuflendi, fuflendărească pe merlița, fuflendița, fuflendi, fuflendărița. Cele 7 muze cu priviri de sus scriu ca să se amuze versuri andaluze. Creață, isteață, zâmbitoare și plumeață scandează cu dicție, fără interdicție, fel de fel de poezii, azurii cu copii și făclii, pe hârtii mii și mii, apoi pe un cal merg la un bal triumfal. Fata are flori pe prispă, prispa are flori. Fata are flori pe prispă, prisma are flori. Cupă, capac, capac, cupă, un vultur să pe un pix în plisc. Nu-i greu a zice titirit va tidva, dar e mai greu a des titirit vi, titirit vitura, titirit vei, titvei.